Ellen Sillitoe a fost un scriitor important britanic din perioada postbelică, un reprezentant al generației tinerilor furioși care s-au născut într-o familie de muncitori, iar la vârsta de 14 ani, renunțând la școală și muncind într-o fabrică pentru o perioadă, reușește să ajungă, în 1945, controlor de trafic aerian în cadrul forțelor de aviație britanice, urmând ca după aceea să se îmbolnăvească de tuberculoză și să fie pensionat pe caz de boală încă de la vârsta de 21 de ani. Ellen Sillitoe a murit de cancer la vârsta de 82 de ani, ajungând să fie renumit după novela Sâmbătă seara, duminică dimineața, în care abordează o tematică socială despre atmosfera de după primul război mondial, îmbibată în alcool, și colecția scurtă de novele, Singurătatea alergătorului de cursă lungă, novelă care ajunge să fie ecranizată în 1962 sub regia lui Tony Richardson. Alături de această novelă, volumul conține și alte 8 povestiri. Alergătorul este un rebel care ajunge să fie închis într-un centru de corecție din cauza unei spargeri. Aici se oferă ocazia de a lua parte la un concurs de cross pe distanțe lungi în care să-și ispășească greșelile și să fie un om cinstit. Petrecându-și cu orele diminețile în fric și alergând, se gândește la lumea din jurul său, inconștientă și lipsită de sens, în care Ellen își schițează propria viață. O viață în care tatăl său fusese un analfabet și nu reușea să aibă un loc de muncă mai mult de o lună, muncându-se constant în toate cocinile posibile și imposibile, iar la un moment dat, propria ei mamă ajunge să se prostitueze pentru a-și întreține copiii. Alergătorul, artistul, este preocupat de gânduri, purtându-și propriul război și propria-și cruce, într-o singurătate care nu-și găsește libertate de exprimare sub niciun chip. Războaiele statului nu sunt războaiele mele, nu au nimic de a face cu mine, pentru că nu o să-mi pese niciodată de altceva decât de războiul meu.